Mă, Penisake, suntem pe o navă extraterestră. Clar, clar, focă, e extraterestru ce aici. Barman, hai cu măta. Bunți, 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 bunți. Hai cu măta. Bunți, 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 bunți. Nu merg armele, suntem bruiați. Mâinile pe țâțe, toți suntem bruiați. Nu scăpa săpunul, nu vă aplecați. Parci! Bunți, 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 bunți. Mediocrule, nu este muzică. Nu ești tu cu astea. Eu simt muzica sufletului meu pur și inocent. Unde-s p***ele? Aduceți p***ele! Bunț, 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 bunț. Octic raden zinda șmuc. Dar ștab, tir octic șmuc sunt. Poți? Focă, ăsta-i club de ăla de răsuciți? Că mă împunge unul cu ceva în sursă. Îi club la măta în rozetă. Degeaba ți explic. Îs extraterestri și ne amenință să mergem cu ei. Bodan, ra, cheh popostan. Sujo, nu mergem nicăieri. Vos? Te despic, mă, scap de plută, dața-aș, sombi, bani și știucă. Unde vrei tu mergem? Hai da, focă, ce stai? Ești nebun? Încearcă să-ți ții gura. Șmugabi, patapan. Duc mă rog, tacius cazal. Focă, oare suntem pe nava tată? Ixamec, monsta cradur, monsta cradur. I, Somakov. După ce-mi ia inteligența, te va elibera. Stai, ce? Îți suje mințile? Necari pe cucu, Maluca. Echilibradur. Creiere, ia-mă pe mine, în gură. Sujo! Sujo? Sujo, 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 Sujo. Nenorocitule, ce-ai făcut a fost tâmpit și periculos. My name is Geros, Dan Geros. Tocmai ai distrus o entitate de o inteligență formidabilă. Focă, am doar 2 cuvinte pentru tine. Sujo. Atât! Bunți, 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 bunți. Ce faci, Focă? Da, bine, mă uitez. Focă, ce-i cu boschetarul ăsta fumigenă? Rachere, scopul și durata vizitei. Repede. Am venit. Focă, tu ai comandat pizza. Puneți-aș brânza pe abla de hămesit. Mie mi-ai luat? Am venit după voi. Evident, noi eram deja aici. Sunt moartea. Am venit să vă iau. Mă, umbrosule, lua-mi ai hamsterul în chirie, beu gaz din butelie, dați-aș mânzul cu chelie și țațichii la lipie. Moartea are coasă. De focă, coasa laser. Bă, există o singură posibilitate. Ori ești ceva frizer futurist și vrei să-mi faci freza la cuc, caz în care ne p***im fanatic în duel intergalactic, ori ești moartea și atunci... Mă, prea banalule, noi suntem roboți, nu murim. Să mor tu? E criză. Vă iau de vii și aștept să vă macine rugina. Cumva trebuie să-mi fac norma. Ce spanac de autobuz? Unde cerbe ne-ai adus ciontosule? Tu ești cam impertinent așa. Cum de nu ne-am întâlnit mai devreme? Am stat ascuns la mătam pe... Ce? Glumesc, am o sănătate de fier. Serios, pune mâna și vezi. Mă, Zi. suntem într-un autobuz. Da, îmi pare rău, ce să zic. Bugetul-i mic, să zic. Bugetul-i mic, n-avem bani de teleportări și de-astea. Dar ce cu stilul ăsta răsucit? Cu flocii rele și futuiași și rozomovisme din astea. Ce să zic? Am o inimă de copil. E acolo în spate. Ești un senehestru. Senehestrule. Și unde mergem? Păi tot mergem așa până crăpați. După aia vedem. Costele, fiți arnit for speed-ul, dracu. Vrei să ne omori? Fii antenă. Cât mergem noi așa cu busul, ție nu-ți iese nimic, corect? Corect. Dacă ți-am găsit un job, așa, la jumătate de normă, până crăpăm, mai iei și tu o pereche de tenis la copii, un stixuleț, o măslinuță.
abstract. Nu trebuie să faci mare lucru. Fierb emoțiile în mine. Oare se descurcă? Uită-te și vezi. Ești un senehestru, senehestrule. Ce faci, Foca? Da, bine, mă, uite. Foca, m-am gândit la ceva. Ce-ai, mă? Cotețarule murat. Nu glumesc, mă tot bate un gând. Fă-i plângere penală. Să presupunem că ai putea fi orice altceva în afară de paznic în depozit. Ce-ai fi? Orice? Anything. Păi, aș fi capitanul pirat, Foca cel zbuciumat. Și papagalul Cioca. Cioca-boca, Cioca-boca, Cioca și cu Captain Foca. Aș străbate mările în lung și în lat, luptând să ajung cel mai temut pirat. Că e soare, că-i furtună, că mă fulgeră la prună, nu-mi duc lupta neînfricat, m-a făcut mama pirat. Simt comoara de departe. Pentru că-s campion pe sate. Aș explora fiecare insulă cu răbdare și tact, să găsesc și cel mai ascuns artefact. Da, foarte interesant. Eu aș vrea să fiu saltegiu, frigoriferist, palerin betonist. Dar ninja. Puțin. M-aș antrena cu marele maestru Cao Daolin pe insula Savarin, de dimineața până seara. Puțin. Mo, Tao Hao, nai mai hồi lại, Jing Bai Ping Pong. Ủa? Zuo Bai Ping Pong Zuo Dai. Mo, Mao Hai Liam Zi Nai. Zboară, dar nu mai de grabă. Se apropie cineva. Puțin. Ping Pong mai tai ho lai, to lai, trom pi pong tai, poi bai bai. Demo nu se poate trece decât cu capul retezat. E clar cine ar câștiga. Puțin. Da, foarte clar. Cioca-boca, v-am dat la toți de moca. Puțin. Ce faci, Foca? Da, bine, mă, uite. Iuai, da mi-aș un cap în ce zeieță, se apropie ca un vis, slobozit din paradis. Ești ca un salut. Bună! Bună, sunt aici ca să vă fac controlul anual. Stai așa nebună, lasă-mă să te privesc. De când e așa? Dintotdeauna treci peste. Da, poți să treci peste. Sau îți place de desubt? Da, ultimele lui rezultate nu arată prea bine.